Da. Hai, mai taie din ele de le drept. Verificăm următoarea camera. Ce-am făcut șeful? Respectând procedurile. Ce-am făcut șeful? Ce-am făcut șeful? În lada patului ce găsim? Du-te pe partea aia și ține. Ce-am făcut șeful? N-ai făcut nimic, ce-am zis eu ceva, dar nu trebuie să... Filmeze ce-am găsit. Ce-am găsit? Păi n-ai făcut nimic, mă, ce-am zis eu că ai făcut ceva, dar nu trebuie să... Ești de acolo, ești de acolo. Ce faci jurnalul ăsta acolo? Gata. Ești afară de acolo. Ce-am făcut șef? N-ai făcut Dar de nimic. ce te plictești? Dormi unde nu trebuie. Ce-am făcut șeful? Întoarce-te. Mâinile sus, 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 sus. Sus. Ce-am făcut șeful eu? Ok? E la patrantul. Ce-am făcut șeful? N-ai făcut nimic. Ce-am zis eu că ai făcut ceva, dar te-am găsit într-o poziție nefirească. Brichetă în căști. Acolo doarme un om, rămâi acolo. Nu-i cu fața, te spăl cu picioarele. Imediat. Telefon mobil. Lasă-mă șeful. Da, n-am zis nimic, nu știu. Te-am găsit într-un loc nepotrivit pentru dormit. Ce-am făcut omul șeful? Tatăl tău spunea că nu ești acasă. Eu n-am știut, m-am uitat în camera, aia e camera lui. A, și n-ai știut că doarme. De ce dormi ca găinile, măi, băiatule? Bun. Mâini la spate. Mâinile la spate.